Acum am început să filmez și eu, deci am început să intru. Așa că să mă scuzați, deci, haideți. Lag. Unde ești? A intrat pe lume. Unde ești? După cum știți, n-a se adună tot timpul lemn. Unde ești? Ah, Tată tu. la fel. Si. Dacă vă întrebați, noi vorbim în conf, așa că nu întrebați. Nu, stăm amândoi într-un loc sau despărțiți? Amândoi. Facem o casă. Iau ciuperci, tu ia lemnul. După un timp, după ce o să filmăm o serie de Minecraft, dacă doriți o să facem servere, Dacă vreți, o să facem și live vote. numai că nu o să facem mai fain. Așa că, haideți să-i dăm drumul. Sper să vă placă, chiar dacă nu vorbim mult, noi suntem mai tăcuți. Așa. Pentru care v-ați uitat la final și fără, noi suntem Fără. Gen 2 fără. Nu întrebați câți ani avem, așa că nu o să vă răspundem. Eu a 11, el are 10. Taci, mă. Ce te așa de bă? Cu fața de țigan. Nu mai da, mă! Uite. Pute-mă, da. Vrem să faci o conferință. Cam cât ai vrea să filmăm? 20 minute. După cum Sper vedeți, să vă placă. am avut eu lag. Acum am avut. Am să fac supa! Stați un pic. Așa cum să ne luăm bine. Mă scuzați, dar trebuie să-mi fac un pic opțiunile. Așa. Sper să vă placă, de-abia ăsta este primul nostru episod, așa că să-i dăm drumul. Fraiere. Se mai spun. Așa că întrebați în ce oraș suntem, noi suntem din Cluj, cartierul Mănăștur. Așa că, dacă vreți, o să facem și faxe la telefon. Sper să vă placă. Mă, mutule! Lăsați-le că e mai progresă mult. Mă scuzați un pic, acum trebuie să sunt de pe Minecraft. Căci am lag. Și noi filmăm dacă vreți. Nu. Uitați, am văzut, am avut lag pe Minecraft. Și n-am chef să-mi lag. Sper să avem cea mai bună calitate, așa că dacă va intra cineva pe la noi în cameră, să nu vă ambalați. Să știți că eu să credeți cel cu cuvintele lui mare. Ce părere ești? Bine că nu intra pe asta. Hai, bă, fraiere. Așa. Iar am avut lag când a intrat Jimmy pe Milini Trimil. Fraiere. Acum vedeți așa de cam fraiere. Dacă vreți, o să vă las link-ul în descriere la canalul lui. Deci, sau vi las eu în descrierea canalului lui. De fapt, dacă doriți, putem ups! Ăsta putem să filmăm live, dacă doriți. Dacă credeți că nu. Facem un live stream seara, în weekend, duminică seara. Depinde, noi nu filmăm cu program, când apucăm atunci filmăm. Exact. Cel mai mult o să filmăm marți, joi și în weekend. Exact.
Că în rest, chiar dacă o să punem maxim 2 episoade pe zi, când putem. Nu 2 episoade pe zi. S-ar putea și 2 episoade pe zi, dar mai rar. Exact. 1 maxim. Dar nu chiar pe zi, zile. Exact. Colegul meu Horin. Nu-s colegul tău. Atunci fraierul Horin. Fraierul Vlad. Nu, ce fraier este. Dăm ciupercile. Bă, schinașii! Nu, bă! Dă-mi-le. Nie, ăla, nie, zombală ăla. Gata, a murit. Eu dat te. Dă-mi-l. De cât timp filmăm? Numai 5 minute. Dăm și mie niște lemn. Mersi. Cumpărăți. E scump aici în România. Și dacă vă întrebați unde facem sport sau dacă facem sport, facem la BC Speranța Cluj, Napoca. Nu, asta înseamnă că e mai prost. Știu că nu vă interesează unde facem noi sport. Taci, mă, că poate vin și ei. Mai mulți bani. Nu, vedeți? E prost. N-avem vreo peșteră pe aici. Nu cred. Nu pe dracu de să mă fac unde era de pat. 16 ciuperci. Mamă, nu știu de ce am așa lag. Mie mere bine. Păi du-te în cioca mea că tu ești pe serverul meu. Nu-i server, în primul rând, e LAN. Cum vedeți, merge bine. Sper să vă placă, chiar dacă nu vorbim, dar na. O să facem mai multe serii, așa că spuneți-ne în comentarii ce serii ați vrea. E bine clar pentru telefon. Exact. Nu jucăm pe telefon. Pipi. Terraria, ceva de genul ăsta. Am jucat Terraria, nu știu. Băi, am găsit fiernichii. Pun pe opțiuni, pe dificultăți de care primul copil. Exact. După ce ne facem casa, o să punem pe dificultate mare. Îmi pare rău, dar așa suntem noi. Cam toți youtuberii fac așa. Ba, nu. Nu chiar, dar aproape. Nu înțeleg de ce mă văd acolo. Dar n-am nicio. Sper să vă placă cum se vede. Nu am eu cea mai bună cameră. Așa că... Taci, mă. Numai că am avut lacul în tabletul ăsta, numai două episod, vă spun eu. Taci, mă. Îmi pare rău, dar Vlad deține serverul, așa că el poate intra cum vrea, așa că dacă o să vă așteptați că are armură full diamond, nu-i din vina mea. Eu nu o să prea joc off-camera. Off-camera, bă, ce bine știi vorbi engleză. Deci off-camera, dar lăsați-te pe mai prost. Bănează de ce la gândul. Ar putea să încheiem episodul la 10 minute să facem două. Nu, s-ar putea mai mult să facem la vreo 15 minute, dar mai multe episoade. Poate. Unde ești, mă? Filmăm de 10 minute, deci o să ne apropiem de final. Acum am făcut doar mina astea și din următorul episod o să ne începem casa. Eu o să mai continui puțin, așa că... Dar nu avem nici tot. Vedeți. Și noapte, lună n-avem ori. Sau string. Nu avem nici ori. Dacă doriți după un timp, după ce venim seria de Minecraft, ne apucăm De una mutată. ne apucăm de la modate, după aia ne
Depinde. După asta putea să jucăm Terraria. Bă, țiganul, dacă mă lovești odată, închid tot. Închid canalul. Mersi. Da, mă, fraiere. Salut. Și tu m-ai omorât. Cader am dat. Lăsați-l pe ăla, că știți că e mai prost. Mersi. De tot lemnul. Bă, cine o dat? Mai vrei una? Păstă bot. Da, la măta. Schelet, yay! Așa că Vlad este un fricos, deci nu o să facă nimic, o să stea. Bravo, eu mă pun să minez. Mersi de târnăcop de piatră. Da, lăsați-l pe ăsta, că e mai prost. Pocerească, o să filmez odată off camera. Film Dacă își face ceva, îi dau fug la casă. care o să fie și casa ta. Îi iau tot ce pune în chest. Dar toate lucrurile de valoare o să le țin la mine. Hai să văd telefon. Când o să joc off camera, îmi fac sabie de diamant, niciodată nu mă mai atacă. Nu. Filmăm de 12 minute, așa că Ne apropiem de final. exact, peste 3 minute. Scuze că o fost mai plictisitor, dar așa este începutul la Minecraft. Băi, frere, tu mi-ai luat fierul. Nu, n-aveam fier. N-am fier. Și frumos. Sper că nu o să faceți crize că l-am omorât și am luat toate itemele, că așa o făcut și el cu mine. Eu știi ce i-am luat eu lui? 3 ciuperci. Da, fix 3. E că gurița. Ați zis că mai prost. Fier! Deci, bă, sunt și eu la minat. Sigur, tot! Să-mi tragi una. Să-ți cum zboream dacă mă tragi una. Vezi că am sabia pe unul. Na, așa că s-a terminat filmarea. Bye, bye!